Bun găsit, oameni buni! Suntem la un nou interviu în Pasă de Cluj și astăzi vreau să vă propun o poveste. O istorie a locului, o poveste despre Cluj, despre un asediu petrecut chiar în proximitatea locului în care ne aflăm. Suntem la bastionul Croitorilor, iar acum câteva secole, aici, aproape de noi, se producea una dintre paginile istoriei clujene prea puțin cunoscute, fapt pentru care l-am invitat pe domnul Gabriel Rusu, istoric, un important istoric al Transilvaniei și al Clujului, să ne spună mai multe despre istoria acestui loc. Domnule Rusu, dumneavoastră sunteți pasionat de tot ceea ce s-a întâmplat în istoria nespusă a Transilvaniei și în istoria nespusă a Clujului. Noi ne aflăm în proximitatea unui loc care ascunde o poveste destul de importantă pentru orașul Cluj-Napoca. Chiar aș vrea să ne povestiți. Vă mulțumesc pentru invitație, sunt extrem de onorat. Să știți că în Transilvania, ca și de altfel în orice parte a acestei lumi, în spatele fiecărei pietre se află o istorie, o poveste. Este datoria noastră a istoricilor să le căutăm și să le valorizăm. Clujul este un oraș vechi, cu o istorie veche și plin de povești, povești spuse sau povești nespuse. Ne aflăm în bastionul Croitorilor, cel mai mare și cel mai important bastion al vechii cetății a Clujului, loc pe lângă care trecea drumul spre Turda și datorită acestui fapt, bastionul, construcția, acest element de fortificație a fost martor a multor evenimente istorice. Unul dintre aceste evenimente este și Marele Asediu din anul 1662, despre care aș putea să vă spun câteva cuvinte. Chiar vă rog să ne povestiți momentul. În 1662 încă Transilvania se afla într-un război civil. Totul începuse în anul 1657, când principele Transilvaniei, Gheorghe Racoții, invadează Polonia. Și nu o face singur, ci o face împreună cu contingente din Moldova, cu contingente din Valahia, din țara românească și în alianță cu cazacii din Ucraina. Principele dorea să obțină tronul Poloniei și intrase în ceea ce istoria a reținut ca fiind potop. Sigur, este vorba de acel potop despre care a scris atât de frumos Henryk Sienkiewicz. Însă, întreprinderea ardelenilor pe pământul polonez se lasă foarte prost, în sensul că ardelenii sunt învinși și se retrag în țară cu coada între picioare, cum am putea să spunem. Urmează perioadă dificilă pentru că sultanul îl destituia imediat pe Racoții pentru că plecase în Polonia fără știrea sa și de aici se declanșează un război civil pentru că o parte din nobilime îl susținea pe Racoții în continuare, altă parte îl susținea pe preferatul turcilor, Francis Redei. Bine, problemele sunt mult mai complexe, Redei este cumva înlăturat, turcii îl desemnează pe Acațiu Borcoi, care a fost un principe cu origini certe românești, fiind ban de Lugoj și de Caransebeș. În luptele dintre Racoții și Borcoi, principele sesizații, erau doi principi în Transilvania în acel moment, Acațiu Borcoi este eliminat. Între timp, turcii din nou invadează țara și Habsburgii, deci era un război civil cumplit. Până la urmă, principele Gheorghe Racoții este învins și ucis, moare după lupta de la Gilău din 1661, iar nobilimea, să zicem, partizană lui Racoții îl alege pe Ioan Chemeni, fostul general Chemeni, în fruntea țării ca principe, însă sigur că turcii n-au fost de acord și au venit cu propriul lor pretendent în persoana lui Mihail Apafi, care va rămâne până la urmă, se va impune până la urmă. În timpul evenimentelor, Chemeni este ucis la lupta de la Steleuș și Transilvania se pricopsește doar cu un principe. Însă, o parte din cetăți fusese ocupate în timpul luptelor de garnizoane imperiale, printre care și Clujul. Clujul, Ghela, Săcuienu, Ilia, Becleanu, garnizoane care refuzaseră să se predea și să predea cetățile respective, astfel încât principele Apafi se vede în imposibilitatea de a-și extinde autoritatea asupra acestor fortificații și de a pacifica țara până la urmă. Așa se face că în Transilvania vin din nou turcii și pun la cale un asediu al Clujului, pentru că Cluj era cel mai mare oraș fortificat din Transilvania în acea perioadă. Exact în urmă cu 360 de ani, pe la mijlocul lunii aprilie, aici în fața bastionului Croitorilor, pe unde circulă mașini, ies copiii de la școală, se plimbă, puteau fi văzute cadavre în stare de putrefacție, puteau fi văzute tranșee, puteau fi văzute case incendiate extramuros, jale și foarte multă tristețe.
Era vorba de asediul care începuse exact, așa cum v-am spus, în luna aprilie și care va dura până vara. Asediul la care au participat armata Transilvaniei condusă de principele Opafi, care însuma vreo 8.000 de combatanți alături de trupele de secui, plus contingentele turcești în fruntea cărora era pus Kuchuk Pașa, ajutat de Calender Pașa. Trupe care primesc întăriri de la Pașa de Timișoara, tot timpul veneau ba 300, ba 1000 de turci ca să pună mâna cumva pe cetatea Clujului. În acea perioadă Clujul avea vreo 3 km de curtină de ziduri, cam 45 de hectare și 20 de bastioane, barbacane și alte elemente de fortificare. Zidurile 10-12 metri înălțime și groasă 3-4 metri în diferite locuri. Cuceri cetatea Clujului nu era ușor pentru turci. Turcii nu aveau și nici ardelenii nu aveau instrumente de asediu calificate, de aceea strategia era în felul următor. Blocăm orașul, îl înfometăm până cei din interior se vor predea. Garnizona austriacă era condusă de un general venețian, îl chema Rimlich, și avea la dispoziție mai mulți mercenari italieni, germani și croați, în jur de 1000-1500. Cavalerie și pedestrime, foarte bine instruiți, foarte dedicați muncilor și bine plătiți de împăratul Ferdinand Carol. N-au vrut să predea cetatea, nici în urma negocierilor și s-au hotărât să se apere. Bateriile, de fapt, tabăra ardeleano-turcă a fost instalată undeva în zona pieții Cipariu. Acolo au fost instalate tunuri de calibru mare aduse de la Făgăraș și de la Bistrița. Turcii erau dotați cu achebuze și, sigur, restul instrumentarului de asediu, de luptă individuală, și au început să tragă tunurile puternic asupra zidurilor cetății Cluj. Cum se întâmpla de obicei, zidurile stricate ziua erau refăcute noaptea prin efortul tuturor locuitorilor care, repet, n-au vrut să se predea, erau de partea imperialilor și au susținut cu alimente, cu muniție, cu ce au putut fiecare. O muncă aproape sisifică. Da, o muncă dificilă. În plus, cătanele austriece făceau incursiuni dese în afara orașului și hărțuiau trupele turcești și trupele ardelene care se aflau în proximitate. De pildă, într-o zi, nu mai puțin de 300-400 de cavaleri austrieci ies prin poarta uliței de mijloc, care acum nu mai există, dar era odinioară lângă cercul militar, și atacă bateriile de tun din zona pieții Ciparu și elementele de fortificare din zona bastionului Croitorilor. S-a dat o luptă cumplită. Turcii au sărit cu cavaleria lor, s-a dat o luptă extraordinar de sângeroasă, s-a lăsat cu vreo 70 de morți, dar austriecii nu s-au retras, imperialii, până nu a murit comandantul. În momentul în care comandantul a căzut, toți s-a retras spre ulița respectivă, spre poarta uliții respective, să intre în cetate. Acolo aștepta un detașament dotat cu muschete, care n-au îndrăznit să tragă asupra turcilor, că riscau să-și împuște colegii. Și au închis poarta. Vă dați seama ce s-a întâmplat cu cei rămași în afara porților. A fost un măcel cumplit și doar câțiva au reușit să scape în spatele zidurilor cetății Clujului. Astfel de incursiuni au fost foarte multe. De exemplu, chiar Rimlich iese să conducă personal o astfel de luptă de hărțuire și nu se mai poate întoarce la poarta respectivă și este obligat să înconjoare aproape toată cetatea pe sub Hajongard și să intre pe ulița Mănășturului. Și datorită rănilor căpătate, von Rimlich va muri câteva zile mai târziu, locul său fiind luat de un alt capitan, un italian, von Bața. Și asediul a continuat. Calender Pașa și turcii, de fapt, îi acuzau pe ardeleni că pactizează cu cei din cetate, că nu îndreaptă tunurile unde ar trebui să le îndrepte, că trimit vești pe ascuns în cetate. Ceea ce l-a înfuriat cel mai tare pe Kuchuk Pașa, care era liderul întregului asediu, a fost faptul că ardelenii au trimis printr-o scrisoare tătărească un mesaj. Mesajul era o bucată de hârtie albă pe o parte și roșie pe cealaltă parte. Turcii au tălmăcit în felul următor: pace sau război. Dar clujenii nu se vor preda niciodată și n-au făcut-o. Luptele au continuat, asediul a continuat cu pagube de ambele părți. Și acum, dacă turcii primesc ajutoare de la Pașa de Timișoara sau de la Pașa de Buda,
e rândul garnizoanei să sosească, să primească întăriri. Un țăran de prin Sălaj se întâlnise cu oastea generalului Conte Schneidvau, care venea cu vreo 4.000 de soldați dinspre Zalău și la care se mai adăugaseră încă vreo 3.000 de luptători ardeleni conduși de fiul principelui Ioan Chemeni. Deci cam 7.000 de luptători veneau să ajute la despresurarea Clujului și la eliberarea garnizonei. Acel țăran este prins de turci și perchiziționat, se găsește asupra lui scrisoarea. Scrisoarea se duce pașei Cuciuc și lui Apofi și constată într-adevăr pericolul care era să vină această oaste imperială de despresurare. A fost o mică panică la nivelul contingentelor asediatoare, iar în momentul în care primii avangarda oștii imperiale și-a făcut apariția dinspre Zalău, în zona Baci, turcii și-au ridicat tabăra și s-au retras strategic spre Turda și și-au așezat tabăra la Cristiș. Acolo au așteptat alte întăriri dinspre Timișoara. Vă dați seama că von Schneidau a fost primit în triumf de către locuitorii Clujului, care s-au văzut eliberați de asediul acesta cumplit. Asta se întâmpla deja vara. Deja în luna iulie, după aproape 3 luni de asediu, turcii lăsaseră în zona aceasta multe echipamente militare și alimente și hrană și se retraseră în viteză. Clujenii, fiind înfometați și așa, au pus mâna pe carele de merinde și l-au indus în cetate și lumea s-a mai calmat un pic. Sigur că exista pericolul ca turcii și cu Apofi să revină, dar acest lucru nu s-a mai întâmplat, pentru că între timp se semnează o pace între împăratul Austriei și sultan, astfel încât, potrivit termenilor păcii, turcii trebuia să se retragă din Transilvania, să lase pe Apofi singur, să se descurce singur, dar și austriecii să-și recheme mercenarii și să libereze cetățile ardelene. Ceea ce nu s-a întâmplat până la urmă. Și cum scapă ardelenii de austrieci? Pentru că, simplu, împăratul nu le-a mai trimis bani de soldă, iar garnizoana s-a revoltat și n-a mai vrut să-și desfășoare serviciul militar. În aceste împrejurări, principele Apofi vine în anul 1664 în Cluj și ia în primire orașul, iar mercenarii care au dorit să lupte în continuare sub flamurile Transilvaniei au fost repartizați în alte fortificații ca și, apărători de cetăți. Încet, în 1664, Transilvania se liniștește, se pacifică, principele Apofi devine într-adevăr stăpân asupra principatul, dar nu și asupra nobilimii, pentru că nobilimea încet va câștiga teren în mandatul său și va ajunge chiar o forță pe care Apofi nu va reuși să o controleze la un moment dat. Astea sunt alte povești despre care putem să vorbim altă dată. Ceea ce reținem noi din toată chestia asta este că, deși Apofi a venit și împreună cu turcii a asediat Clujul și a încercat să-l cucerească și a produs, trebuie să recunoaștem, și armata transilvană, pierderi clujenilor, astăzi Apofi se odihnește în biserica reformată de pe strada Mihail Gogălnicianu, fostă Ulița Lupilor, alături de soția sa, principesa Ana de Bornemiso. Dacă clujenii au uitat acest lucru, noi istorici nu suntem obligați să nu uităm, în mod paradoxal trebuie să aducem aminte. Exact. Și aceasta a fost povestea marelui asediu al cetății Cluj din anul 1662, primăvara. Da, o poveste absolut extraordinară și care, cel puțin și pentru mine și pentru cei care nu știu, dă o bilă albă foarte serioasă Clujului și clujenilor, pentru că au avut, iată, capacitatea asta de rezistență extraordinară, adică pace sau război, dar nu vor renunța. Domnule Rusu, hai să spunem, cu rugămintea de a mai accepta invitațiile noastre, eu vreau să vă întreb, ca istoric, cât de complicat e pentru dumneavoastră să descoperiți toate aceste povești și istorii care nu sunt foarte cunoscute, sunt parte din devenirea noastră, din devenirea Clujului, dar atât de puțin cunoscute. Un istoric are la îndemână mai multe instrumente. În primul rând, este vorba de izvoarele edite, deja publicate, cărțile scrise pe anumite subiecte. Un al doilea filon care trebuie exploatat este arhiva. Acolo în arhivă sunt documente încă necitite, încă neexploatate, care ascund adevăruri. Și în al treilea rând este tradiția locală, care cu siguranță depozitează foarte mult adevăr,
printre elemente de folclor, printre deformări, există mult adevăr. Dacă combinăm cele trei instrumente, putem să descoperim și să interpretăm dintr-o perspectivă absolut imparțială adevărul așa cum a fost el. Sigur, cartea de istorie este o carte, cum să spun eu, în care istoria se prezintă în mod succint. Ori eu cred că este nevoie de mult mai mult, cred că nevoie de materii opționale în care istoria regională poate fi mult mai bine aprofundată și în care copiii se descoperă mult mai multe informații în legătură cu provincia istorică de care aparțin. Cred că sunt foarte multe povești ale Moldovei, sunt foarte multe povești nespuse ale Olteniei, ale Banatului, alături de poveștile Transilvaniei. Și cred că este datoria noastră să atragem tinerii și nu numai tineri, în general cei pasionați de istorie cu astfel de povești, cu impact puternic și bazate pe adevăr. Tocmai asta e foarte important pentru că, iată, au adevăr, sunt bazate pe adevăr și pentru că, iată, ne-ați făcut poftă să lecturăm istoriile și poveștile Clujului, aș mai avea o curiozitate. Cât de fascinante sunt poveștile legate de Cluj? Poveștile de Cluj sunt nemaipomenite. Cluj a fost o comunitate cu o istorie veche, istorie care se desfășoară și sub ochii noștri de multe ori. Sunt foarte multe povești. Este suficient să citim cronici, este suficient să mergem în arhive pentru a le descoperi. Este suficient să descoperim poveștile urbane ale Clujului, să le imortalizăm în lucrări. Și cred că colegii mei istorici și clujeni știu ce au de făcut. Domnule Gabriel Rusu, mulțumesc tare mult pentru faptul că ați acceptat acest interviu aici la Bastionul Croitorilor. Sper să ne întâlnim în alte locuri din Cluj și să spunem povestea locului. Mulțumesc tare mult! Cu mare drag și eu vă mulțumesc pentru invitație. Mulțumim tare mult, vă mulțumesc și vouă că ați fost cu noi. Numai bine!